Salutare tuturor și bine v-am regăsit la o serie specială căreia noi am spus Masterclass de comunicare cu domnul profesor Dumitru Borțon. Bine ați revenit, domnul profesor! Bine v-am regăsit! Le spunem bun revenit membrilor noștri plătitori care văd acest material exclusiv în secțiunea de membri de pe canalul nostru. Îți mulțumim pentru susținere și în acest episod, care se înscrie într-o listă mai lungă pe care o găsești într-un playlist în această secțiune, vom vorbi despre problemele legate de comunicare. Astăzi încercăm să înțelegem de ce nu ne facem înțeleși, cum apar barierele, blocajele în comunicarea cu ceilalți și cum facem, evident, să le depășim. Poate învățăm, într-un fel sau altul, să ne facem înțeleși. Avem momente de accidente în comunicare, avem momente de non-comunicare, așa este. Avem momente în care ne facem înțeleși, dar nu ne facem acceptați și avem și momente în care chiar nu ne facem înțeleși și avem o frustrare profundă. Vreau să spun celor care ne urmăresc că unul dintre elementele culturii comunicaționale despre care vorbim, că așa ne-am intitulat cursul, da? Elemente de introducere în cultura comunicațională, este următorul. Când am un eșec în comunicare, să încep prin a mă întreba pe mine unde am greșit. Asta înseamnă să ai o cultură de comunicare. Cel care nu are așa ceva zice, ăla e de vină. Sunt ei proști. Sunt proști, sunt înapoiați, n-au lecturile mele, fac parte dintr-o cultură retrogradă, cum ar fi, eu știu, e de la țară, de-aia nu mă înțelege. Sau e de pe vârful muntelui. Nu e așa. Tu nu trebuia să știi că e de la țară? Nu trebuia să știi că vorbești cu un om de pe vârful muntelui? Întreabă-te unde ai greșit tu, de ce n-ai ținut tu cont și așa mai departe. Iată ce vreau să le ofer celor care ne urmăresc astăzi, să le ofer un tablou al obstacolelor în comunicare. Pentru că prima dată este vorba de niște obstacole obiective care există fără voința noastră. Și e bine să ne întrebăm. Deci nu mă întreb întotdeauna unde am greșit eu și să caut în mine greșeala. De multe ori greșeala mea se raportează la niște obstacole de care n-am știut. N-am știut că există. Și primul obstacol este diferența de percepție. Vă dați seama, ne uităm amândoi în aceeași direcție, din același punct și vedem lucruri diferite. Cum e posibil așa ceva? Fascinant lucru, pentru că am ajuns greu să accept o idee simplă. Că 3/4 din ceea ce vedem e de fapt percepția noastră, nu neapărat realitate. Bravo! Oamenii nu gândesc așa. Oamenii au impresia că percepția e un fel de fotografie. Retina noastră sau creierul nostru este o hârtie fotografică, vine imaginea, o trimite la creier și noi am văzut toți același lucru. Nu e așa. Păi nu avem toți același aparat de recepție, ba da, același organ de simț, ba da, văzut. Și care e problema? Problema este că între obiectul pe care îl percepem și imaginea care se naște în mintea noastră intervine o activitate care se numește interpretare. Noi interpretăm datele senzoriale. Uitați, vă dau un exemplu acum, o să vedem pe ecran această imagine. Ea poate fi văzută și ca ca o cupă, sau ca două profiluri umane. Depinde pe ce te centrezi. Te centrezi pe alb, vezi cupa. Te centrezi pe negru, vezi profilurile. De ce se întâmplă asta? Uitați de ce. Pentru că percepțiile nu sunt doar empirice, adică pe calea simțurilor. Sunt și învățate de-a lungul unei experiențe de viață, ci și selective. Sunt selective, adică eu aici dacă selectez albul, văd ceva, dacă selectez negru, văd altceva. De ce selectăm? Așa am fost învățați de-a lungul timpului. Ia uitați. E celebrul desen Rață iepure, folosit și de cunoscutul filozof Wittgenstein în scrierile lui. Dacă îl lecturezi de la stânga la dreapta, cum suntem noi obișnuiți, că noi citim de la stânga la dreapta, vedem o rață. Da. Începe cu un cioc. Dacă lecturăm de la dreapta la stângă, vedem un iepure, da, cu urechile la spate. De ce unii au obișnuința să citească de la dreapta, o imagine de la dreapta? Pentru că și textele le citesc așa. Toți arabii citesc de la dreapta la stânga. Ebraica se citește de la dreapta la stânga. Iată de ce avem această diferență de percepții și dacă
pui față în față un om care vede rață și un om care vede iepure și pui să se înțeleagă, nu se vor înțelege. Da. Și se vor bănui fiecare pe celălalt, orică e prost, orică e nebun, orică are febră, orică are vreun interes să-l mintă. E plătit de cineva să-l păcălească. Corect. Adevărul e că nu trece săptămâna, bine, depinde unde te uiți, că unii dintre noi le găsesc zilnic, poate mi-apar mie mai des decât altora, mi-apar în feed tot timpul tot felul de chestii din astea legate de iluzii optice. Da, da. Știți cum e aia cu fereastra aia care se învârte și trece pixul prin ea? Am mai dat Exact, și pe la da. Chirestii. Deci, odată ce acceptăm ideea asta simplă, Că există iluzii optice, da? ar putea așadar, ziceți dumneavoastră, să o transplantăm și la comunicare? Da, pentru că din păcate așa se întâmplă. Și nu există doar iluzii optice, că aici e simplu ce am arătat. Am arătat doar ca obiect didactic. Uh-huh. Pentru a să înțelegem mai bine. Lucrurile sunt mai complexe, pentru că nu e vorba de multe ori de percepție, e vorba de reprezentări. Reprezentarea ce e? E imaginea obiectului în absența lui. Percepția este în absența lui. Eu mă uit la acest pahar, îl percep și pot să vi-l descriu. E o percepție. Dar dacă mă gândesc la părinții mei sau la pahar fără să mă uit la ele, am deja o reprezentare. E o imagine mentală. Ori asta adună în ea și o serie întreagă de elemente reziduale din mintea mea, care stau pe fundul sufletului. Adică și emoțiile legate de Da, oamenii aia? exact. Emoție pozitivă sau negativă, legată de părinții mei sau de pahar. Amintiri frumoase sau urâte. Sau psihologii le numesc precogniții. Între noi și obiect apar precognițiile noastre care ne dau cogniție, adică o percepție. Prima cunoștință în ordinea complexității este percepția, după aia este reprezentarea, după care este ideea. Dar eu vă spun un lucru, că există și iluzii ideologice. Avem o reprezentare de pildă. Suveraniștii care luptă pentru suveranitatea națională, astăzi, în secolul 21, văd în globalizare ori un dușman, pentru că așa percep când e ceva pe care nu-l înțelegi. E străin, e ostil, e dușmănos. Ori văd o afacere evreiască, am auzit mulți, ăștia sunt și antisemiți, că este invenția evreilor, e chestia de-a lor cu universalitate. Ori o ideologie a corporațiilor multinaționale. Ideologia corporațiilor, ăștia au interesul să ne spună că globalizarea e singurul viitor posibil. Ei nu înțeleg, pentru că nu au cunoștințele necesare, că e exact invers. Corporațiile sunt produsul globalizării. Globalizarea e un proces istoric obiectiv care a început când primele ginte au format un trib. Triburile au format popoare, popoarele au format națiuni. Deci în momentul în care o percep ca șmecherie evreiască sau ideologie corporativă, o vezi rău, o vezi, ai o percepție greșită despre ea, rea. Unul care o vede ca pe un proces istoric obiectiv, nu o vede rea. O vede, zice, poate fi rea dacă cineva care o confiscă în interesul ei o folosește împotriva mea. Aha. Cum ar fi o mare putere. Da. Și atunci pot să spun, cei care sunt împotriva americanizării lumii, da? Există o carte celebră, McDonaldizarea lumii, care asta vrea să spună, mai indirect așa, americanizarea. Deci când îmi prezinți modul de viață american ca fiind singurul mod de viață, îl numesc internațional, modul de viață internațional, care scopul globalizării, scuză-mă, asta înseamnă că tu vrei să colorezi globalizarea în culorile Americii. Și atunci are dreptate la care e împotriva globalizării, că el vrea să rămână român, nu vrea să devină american. Dar globalizarea nu înseamnă asta. Iată de ce, în momentul în care eu sunt suveranist și vorbesc cu dumneavoastră, care sunteți acceptați globalizarea, ne vom contrazice și nu vom putea comunica. Eu voi interpreta enunțurile dumneavoastră ca fiind dușmănoase și rele pentru România, iar dumneavoastră veți interpreta enunțurile noastre mele ca fiind retrograde, înapoiate, iar eu voi spune, de ce spune George Bucnici așa ceva? Zice, e plătit din afară, domnule.
Exact. Și apropo de chestia asta, aici aș mai adăuga un strat și o să-mi asum un risc să vorbesc de un subiect care altfel poate pune probleme. Dar o să încercăm să-l vorbim profesionist cu specialistul la masă. În discuțiile pe care le-am cu cunoscuți, unii dintre ei îmi spun: bă, tu ai văzut ăștia cu minoritățile sexuale? Bă, ce agresivi sunt ăștia pe comunicare? Bă, ce vor să ne facă ăștia? Și am spus: cine sunt ăștia? Care ăștia? Care sunt? Păi ăștia homosexualii sau lesbienele sau ăștia trans. Și zic, ok, dar nu există un grup, nu știu dacă știi, dar ăștia nu au asociații, nu au un grup unde să se întâlnească. Eu am fost acolo la începuturile asociației Accept, i-am cunoscut. Da, e o asociație Accept, da. Dar e o asociație mică, care reprezintă o mică parte din cei care încă au curaj să facă un pic de activism. Sunt sute de mii de români care sunt homosexuali nedeclarați, care au familii și sunt ascunși, sunt în dulap, cum zic ei, și care ei de foarte multe ori sunt mai răi cu comunitatea asta. Nu există o unitate de monolit. Și acum, dacă înțelegem că nici măcar între homosexuali, lesbiene sau cealaltă orientări sexuale nu există o unitate de monolit, să luptăm noi, să-i transformăm pe toți după cum, că și ei sunt diferiți între ei și ei au lupte intestine, tind să cred că nu există o ocultă care să încerce să controleze toată planeta. Nu am întâlnit nicăieri în cariera mea indicii clare că există un grup de control al lumii, măcar pe o anumită chestie. Există grupuri de interese, dar ele nu rezistă pe termen lung. Grupuri de interese care sunt implicați în mod direct în povestea asta sau care profită de existența unor narațiuni de genul ăsta și le folosesc în interesul Nici măcar lor. bisericile nu reușesc să rămână în aceeași alianță. Că au avut schisme. Partidele, iarăși, nu există nici măcar între partidele socialiste. Nu mai există acea alianță socialistă care depășește granițele. Avem niște socialiști europeni, nu? Avem populari europeni. Dar nu mai este internaționalismul socialist. Aia zic. Și atunci, iluzia asta că există undeva un grup de control, cred că ne-ar fi mai folositor tuturor să ne detașăm de ea, pentru că nu se susține. Da, și eu militez pentru treaba asta și cred că ar trebui să milităm împreună. Problema este că oamenii au o tendință de a personaliza. Exact. Ei nu pot să înțeleagă că există procese obiective, dar obiective, adică independentă de voința și de conștiința oamenilor. Și că noi trebuie să le înțelegem, să le sezizăm în natura și să le folosim în interesul nostru. Da. Nu. Trebuie să fie ceva name and face. Trebuie să aibă nume și față. Încercăm să Cine e la spate? Personificăm tot, până și dacă nu pornește mașina, când noi la prima cheie, hai fată, te rog. Da. Avem tendința să personificăm. Personificăm tot. Hai tu, dar cu imprimanta, noi vorbeam frumos pe vremuri, până au apărut modelele mai performante de imprimantă, când se oprea, o rugam frumos, vorbește frumos. Deci, zeii din Olimp cum s-au născut? Nu din personificarea unor fenomene obiective? Exact, naturale. Obiective, naturale, sociale, că erau și sociale. Mercur era zeul comerțului. Comerțul e fenomen social. Dar trebuia să existe un zeu care să reprezinte comerțul. Iată deci că sau trăsături umane, cum ar fi frumusețea, da? Atena, zeița frumuseții. Venus. Afrodita. Afrodita, da. Și Venus la romani. Deci, Atena era zeița înțelepciunii. Deci, trăsături ale personalității umane ipostaziate în figuri. Da. Cu față, cu nume și cu istorie, cu povestea. E lume complicată, trebuie să o simplificăm. O simplificăm, dar nu mai înțelegem. Și pe urmă gândim, se numește gândire mitologică și ne mirăm că nu avem noroc în viață. Fiindcă în loc de gândire critică, avem o gândire mitologică. Simplificăm lumea. Și de aceea, ideea noastră despre lume, felul distorsionat în care interpretăm până la urmă realitatea obiectivă, ne aduce la aceste blocaje de comunicare. Iată, deci un conflict. Al doilea, lipsa de interes. Domnul Bucnici, cum putem noi să-i obligăm pe oamenii care ne urmăresc să intereseze ce le spunem noi? Spuneți-mi și mie. Au vreo datorie față de noi? Să intereseze ce vrem noi? Mi-aduc aminte că la un moment dat m-ați convins să încetez să mai încerc să conving pe cineva că oamenii nu se schimbă decât dacă îi forțează viața. Da, viața, condițiile de viață. L-au pus cu spatele la zid și zice, bă, n-am încotro. Dacă nu mă schimb ca abordare, o încurc.
Așa este. Și atunci trebuie să iau în calcul în comunicare interesul celui din față. Da, te duci tu spre interesul lui. Intri în visul lui. Apostolul Pavel ce spune? Apostolul Pavel zice, în Grecia m-am făcut grec, la romani am fost roman. Deci extraordinar de inteligent a fost. Se duce la Atena și le spune, s-a plimbat toată ziua prin Atena și seara s-a dus în Areopag și se întâlnește cu liderii grecilor care s-au dus să se întâlnească cu el, pentru că grecii erau foarte interesați de noutăți. Tot ce era nu vreau să afle. Erau extraordinari aici. Și el le spune, m-am plimbat prin Atena, aveți un oraș frumos, aveți mulți zei, am văzut. Asta era în secolul I, nu? Da, ei încântați așa, secolul I. Zice, și am văzut că aveți și o statuie a unui zeu necunoscut. Da, avem și așa ceva. Eu am venit să vă vorbesc despre zeul ăla necunoscut. Se cheamă Iisus. Și începe să le vorbească. Deci s-a dus spre visul lor, i-a luat din visul lor și i-a dus în visul lui. Înțelegeți? Deci interpretarea ta despre lume, eu o înțeleg, o accept, intru în ea și de acolo vin și îți povestesc. Pentru că altfel nu te interesează ce vreau să spun. De-aia politicienii de succes sunt cei care reușesc să le capteze interesul celor care îi ascultă, pentru că le vorbesc despre chestii pe care îi le recunosc. Cum a început John Kennedy discursul la Berlin? S-a dus președintele Statelor Unite. Ich bin ein Berliner. Da. Deci sunt un berlinez. Cu asta a început. Și o explozie de ovații. Și apoi n-a avut decât să le spune concepția Statelor Unite despre securitatea colectivă. Da. Un NATO. Dar era să întâmplase acolo, să întâmplase niște reacții anti-americane, să săturase de bazele militare ale americanilor, ca și în Italia și în mai mult. Da. Și el s-a dus în Berlinul de Vest, da, care era în Republica Federală Germania, masă de oameni imensă acolo și el începe cu asta, I'm a Berliner. Dar în germană le-a spus-o, da. Cum a zis dumneavoastră. Ich bin ein Berliner. Da. Și astăzi o păstrează berlinezii, o pun pe tricouri și din astea. Deci ce a făcut el? S-a dus cu aura lui de politician cu carismă. Îl iubeau, îl stimau, era ceva interesant, iar pentru unii erau doar curiozitate, ea ce-o fi cu Kennedy ăsta. Și în momentul în care a apărut el cu aura aia de om care luminează în jur, că avea treaba asta, și el și Clinton avea așa, mi-a spus cineva care l-a văzut la inaugurarea Muzeului Holocaustului de la Washington. Nu zice, așteptam, nu știam de ce se întârzie programul și la un moment dat l-am văzut pe Clinton venind, cu ținuta după el. Nu-mi zice, am simțit cum vibra aerul în jurul lui. A trecut pe lângă mine, vibra aerul. Și am spus, era un om foarte rațional, cel care îmi povestea, un savant. Și care, zic, nu cumva v-ați lăsat așa sedus de imaginea lui de dinainte, îl văzuseră la televizor, aveați icoana lui în cap și acum îl întâlneați în față. Nu, zice, știu, cunosc lucrurile astea, sunt imun la ele. Problema e că el, în momentul în care a apărut, parcă avea o aură în jur. Influența oamenii în jurul lui. Știți cine mi-a mai spus așa? Despre cine? Despre Adrian Păunescu mi s-a mai spus. Umplea aerul când intra într-o cameră. E valabil și pentru Steve Jobs. Da? La Steve Jobs îi se spunea, cineva a definit chestia asta ca un câmp de distorsionare a realității. Ce interesant. Da. Sunt oameni care au așa ceva. Grecii spuneau carisma. Exact. Bun. Acest John Kennedy a avut carisma și când a început acolo și a zis sunt un berlinez, toată lumea a explodat pentru că un om cu carisma spunea că e de-al lor. Adică e exact ce a făcut Pavel la Atena. I-a validat, în primul rând. I-a validat. Asta înseamnă să te duci spre celălalt. Deci, acest obstacol, lipsa de interes, poate fi depășit, dar să știi cum. Și te duci tu spre ei. Nu să încerci tu să vii spre noi. Eu n-am să uit argumentele pe care le dădeau unii lideri de opinie sau formatori de opinie din România după tragedia cu Charlie Hebdo, când niște oamenii irresponsabili s-au jucat cu credința și cu simbolurile unei religii, da, islamul, și au făcut niște caricaturi despre Mahomet și despre Ali,
Și despre Allah. Nu se poate. Allah nu se reprezintă iconografic. Este un sacrilegiu pentru musulmani. Mahomed la fel, e principalul lui profet. Și tu vii și desenezi și luându-i peste picior. Asta a provocat o reacție de furie îngrozitoare, iar păturile, grupurile extremiste ale islamului i-au sancționat, s-au dus și au pus bombă. Mare solidaritate împotriva barbariei, s-au dus șef de stat la Paris, au defilat pe Champs-Élysées cu braț la braț împotriva barbariei, da, dar nimeni n-a vorbit de lipsa de responsabilitate comunicațională a celor care și-au bătut joc de valorile unei alte culturi. Au vorbit doar împotriva terorismului. Da, era corect discursul, dar nu te-ai dus împotriva. Știți de ce? Nu puteau să intre în cultura celuilalt. Să spună, fiți atenți ce spunea la noi doamna Alina Mungiu, de pildă, pe post de televiziune. Noi ne-am luptat sute de ani pentru libertatea de expresie. Cum putem să acceptăm așa ceva? Erau liberi să spună ce vor. Noi am luptat pentru libertatea de expresie. Doamnă, eram cu dânsa într-o emisiune. Au luptat ei, noi n-au luptat ei. E visul nostru, nu e visul lor. Pentru musulmani, toate soluțiile se găsesc în Coran. Acolo unde nu înțeleg bine ce spune Coranul, îl întreabă pe imam. Punct. Nu există libertate de conștiință, libertate de expresie. Nu există în cultura lor. N-au luptat ei pentru așa. Noi am luptat. Nu putem să intrăm în visul lor și să înțelegem și să începem să cooperăm și să colaborăm, adică să comunicăm consensual? Nu. Noi ne ținem bățuți pentru că avem o istorie în spate. Au și o istorie, dar diferită. Înțelegeți care este problema cu trezirea interesului? Trebuie să știi să-i trezești interesul pe terenul lui, la el acasă. Chiar dacă știi că stai de vorbă cu cineva care încă nu este cuplat la realitate. Da. Intră în povestea lui, dar îi spun poveste sau vis. Pentru că nu e neapărat, trebuie să fie realitate. Dar este ceea ce el ia drept realitate. Nu ești în stare să faci... Iată de ce noi avem cursuri, eu predau așa ceva la SNSPA, comunicare interculturală, predau și alți colegi, să predă în școlile de diplomație, pentru negociatorii internaționali, să predă interculturalitate, pentru că diferențele astea dintre culturi sunt și diferențe între interese. Unii au niște interese de cunoaștere, alții au interese. Deci primul pas, dacă vrem să ne facem înțeles, așadar, este să înțelegem că vedem lucrurile diferit, să vedem dacă are interes ăla din fața noastră. Și al treilea, dificultăți de exprimare pe care toată lumea le-a experimentat. Cred că cei care ne urmăresc și înțeleg despre ce e vorba. Pur și simplu nu te faci înțeles din cauza ta. Ai dificultăți de exprimare. Începând de la stăpânirea limbii, că poate vrei să vorbești într-o limbă străină, pe care nu stăpânești foarte bine. Și atunci, dacă reușești să te faci înțeles, nu e rău. Ba, chiar devii simpatic. Mi s-a întâmplat să vorbesc în niște limbi pe care nu le stăpâneam foarte bine și trezeam simpatie, zâmbete, bătăi pe umăr, nicio problemă, dar înțelegeau ce spun. Exact. Dar trebuie să te faci înțeles. E foarte important asta. Dar sunt situații în care nu te faci înțeles, dificultățile de exprimare fac ca acest proces, comunicarea, să se rupă. Și atunci apare malentendu, cum spun francezii, adică o înțelegere greșită. Adică eu vreau să-ți fac un compliment și tu te simți jignit. Adică nu te-ai prins că vreau să te complimentez, ai crezut că vreau să îți zic ceva urât. Haideți să traducem asta așadar într-o situație concretă. Mă duc într-o țară străină, vorbim limbi diferite unii și alții, nu reușim să ne înțelegem nici măcar prin semne, când reușim să comunicăm în cele din urmă, ne înțelegem greșit și ajungem la conflict. Exact. Și acum dacă o aducem chiar și între doi oameni care vorbesc aceeași limbă, unul are niște idei, altul alte idei, fiecare vorbește în poezia lui, în povestea lui acolo. Exact. Și nu se înțeleg și tot la conflict ajung. Dar fiți atent că ne exprimăm și non-verbal. Cum ne îmbrăcăm. Știți când s-a dus la expoziția mondială de la Shanghai, s-a dus o delegație românească condusă de doamna Elena Udrea? Erau mai multe femei, erau și vreo 2-3 bărbați. Doamnele erau toate îmbrăcate în alb. Era iulie, Shanghai, expoziția mondială și s-au dus să lanseze frunza, Carpathian Garden. Era noul brand al României ca destinație turistică.
făcut pe banii europeni și atunci ministrul de la fonduri europene a condus delegația. Când le-au văzut chinezii toate îmbrăcate în alb, taior alb, pălărie albă, ele se simțeau foarte bine și chinezii zice, s-a întâmplat ceva la București? Nu, ce să se întâmple? Zice, păi vedem că purtați doliu. A murit cineva? Nu, n-a murit nimeni. Păi de ce purtați doliu? Da, zi. La chinezi albul e culoare de doliu. Ei n-au avut în toată echipa aia minunată un consilier de comunicare care să le spună termenii comunicării interculturale că aveți grijă, nu vă îmbrăcați în alb. Sunt niște simboluri, o simbolistică a culorilor. Deci, când te exprimi... Până și o culoare. Da. O culoare e o frază, e un enunț, e o declarație, un statement. Deci în momentul în care te îmbraci în negru, faci o declarație, când te îmbraci în alb, faci altă declarație. Dar de la o cultură la alta să înțeleg diferit. Mi-a spus Felicia Caia, vorbeam cu ea recent, spre exemplu, știi de ce se îmbracă unii negru? Nu e doar o chestie de doliu, că se leagă și de partea asta de mormântare, dar ca și cod de culoare al ținutei, spune despre tine că ești luat. Cei care se îmbracă în negru transmit că nu sunt disponibili. Mm-hmm. Inabordabili, Da. inaccesibili. Deci, negru închide, sunt closed. Da. Deci există non-verbal și, cum să zic, dincolo de cutumele astea, cum ar fi doliu sau alte chestii. Sunt și lucruri pe care le spunem efectiv prin nuanță, culoare, moment al zilei. Da, corect. Întâmplare. Corect. Pe urmă, emoțiile incontrolabile. Domnul Bucnici, toți am trecut prin asta, că avem emoții. Emoția te umanizează. De multe ori emoția îți prinde bine că ești mai credibil decât unul care vine și spune totul cum trebuie, fără să aibă nicio perturbare de tip emoțional. Bă, ce e ăsta, robot sau om? Sau ăsta e atât de bine pregătit încât poate să ne și mintă și noi să-l credem. Adică introduci viermele neîncrederii în momentul în care ești perfect blindat. Și atunci, faptul că ai emoții, faptul că faci o greșeală de exprimare, te corectezi, îți tremură glasul dacă spui un lucru impresionant, te fac odată mai credibil. 2, te pot face chiar simpatic. 3, deci sunt două capitaluri importante în comunicare. Capitalul de credibilitate și capitalul de simpatie. Capitalul de simpatie nu e obligatoriu. Capitalul de credibilitate, da, că altfel vorbești singur. Corect. Tu vorbești, tu ce trebuie să dai cu capul. Da. Bun. Dar sunt situații în care emoția devine canal de comunicare. Eu vă transmit emoții. Vă emoționez. Așa cum un profesor bun transmite pasiunea lui pentru matematică sau pentru geografie, o transmite elevilor. Da. Și de ce sunt ăștia toți buni la matematică, mă, din clasa asta, a 8-a B? Și băi, au făcut cu Tărescu, mă. E nebun după matematică. Le-a transmis dragostea pentru toți sunt buni la matematică. Acum, totuși, ca să fim sinceri cu cei care ne urmăresc, trebuie să admitem că tracul, frica de anxietatea de expunere, că așa îi spune în termeni de psihologie, este o frică mai mare decât frica de moarte. Pentru că de ce? În trecut, omul, dacă era expus în fața tribului, era pentru o problemă de lipsă de integrare. Riscul era să fii scos din trib dacă nu spuneai ce trebuie. Sau dacă apăreai pentru prima dată în fața unor necunoscuți, la început, nu știu dacă știți, oamenii petreceau și zile întregi în care nu vorbeau unii cu alții, doar se studiau non-verbal. Dacă venea un necunoscut în trib, prima oară era studiat, mult timp, nu se vorbea cu el, era ținut la margine. Să te integrezi dura foarte mult. Și acum, riscul care era? Că dacă nu te integrai în trib, nu erai protejat, erai la mila pădurii, junglei. Ce bine că ați povestit asta, ca să înțeleagă toată lumea cât de greu s-a ajuns la dreptul de exprimare. Exact. Dreptul de liberă exprimare, da. Ceea ce spuneai putea să însemne o sentință la moarte. Dacă nu spuneai ce trebuia în fața tribului, și se mai întâmplă în anumite triburi din astea indigene, în anumite părți ale planetei, prin Amazon sau prin niște insule din astea mai izolate, în care claustrarea, nu? Până la urmă, eliminarea din trib, asta poate să însemne. E interesantă explicația noastră că s-ar putea să se explice prin
da? Printr-o temă ancestrală, Este. care este păstrată pe creierul mic, ca să-i spun așa, și care e transmisă. Anxietatea de expunere este extrem de greu de depășit, tocmai de aceea sunt extrem de puțini oameni care sunt vorbitori în public nativi. Restul trebuie antrenați. Da. Pentru că e această teamă care se transmite transgenerațional. Exact. Da. Probabil că tocmai de-aia ne e teamă să vorbim, pentru că ne e teamă că ce impresie lăsăm. Este o variantă contemporană a fricii de care vorbiți dumneavoastră. Bineînțeles. Ce impresie las? Mă omoară ăștia sau mă lasă în viață? Da. Teama de a fi. Și atunci vă dau un sfat celor care ne urmăriți. Cei care aveți trac în fața oamenilor. Nu vă mai gândiți la ei și la impresia pe care și-o fac ei despre dumneavoastră. Adică nu vă mai gândiți la dumneavoastră, pardon. Nu vă mai gândiți la dumneavoastră și la impresia pe care o lăsați. Gândiți-vă la ei și la mesajul pe care vreți să-l transmiteți. E foarte important asta. Să ai această bunătate, generozitate. Mă duc în fața unor oameni să le dau o idee în plus. Să le spun cum gândesc eu, poate îi ajută la ceva. Să-i ajut să se deschidă spre lume, să înțeleagă mai bine o situație. Mă duc pentru ei, nu pentru mine. În momentul în care schimbi centrarea sau focusarea, cum se mai spune, da? Nu mă mai focusez pe mine, mă focusez pe celălalt. Eu îi doresc lui binele, de dragul lui am venit. În momentul ăla nu mai ai emoții. Uiți de tine. Uiți de tine și atunci nu mai ai emoții. În momentul în care ai emoții, înseamnă că ești foarte preocupat de tine. Este un sfat pe care pot să-l dau. Și în sfârșit, al cincilea obstacol e personalitatea. Tipul de personalitate, domnul Bucnici. Poate avem tipuri de personalitate diferite. Adică? Păi de pildă, uite, sunt multe clasificări ale personalității. Karen Horney, care este o mare specialistă, e psihiatru american, are o carte tradusă și în românește, Conflictele noastre interioare. Ea spune că oamenii se împart în 3 categorii, ca tipuri de personalitate. O personalitate este aia care este în întâmpinarea celorlalți. Vrea să le fie de folos, vrea să-i ajute. Nu știe cum să-ți facă mai util. E încântată că poate să ajute. Al doilea tip sunt ăia retractili, cei care nu vor să se implice emoțional, cei care vor să fie lăsați în pace. Mai lăsați-mă, bine, lăsați-mă. Ăla e tipul care deschide o carte sau un ziar și citește sau stă pe telefon. Nu vrea să discute cu alții. Și al treilea tip e tipul care instrumentalizează pe semenii lui. Când vede un om, zice, la ce îmi poate folosi ăsta? Cum îl pot folosi? Adică la ce îmi poate servi? Te instrumentalizează. Și dacă unul ca ăsta întâlnește pe unul din prima categorie, l-a mâncat cu fulgi cu tot. Pentru că ăla abia așteaptă să-i fie de folos, iar ăsta abia așteaptă să-l folosească. Da? Și atunci se vor înțelege. Comunicarea este foarte bună. Sunt 2 tipuri de personalitate care funcționează. Dar ce faci când să întâlnești unul din prima categorie cu unul din a doua categorie, care vrea să fie lăsat în pace? E ceva... Imaginați-vă, asta este, nu spune Karen Horney, o spun eu, ca să nu credeți că citesc din ea, că ar fi greșit. Am făcut un experiment mental. Dacă vă mai vine vreo idee, să-mi spuneți. Sunt în tren, singur, în compartiment. Și bate cineva la ușă, nu vă supărați, e liber? Dacă sunt din prima categorie, da, sigur, e liber, poftiți. Să vă ajut la bagaje, aici să vă ajut, pui mâna pe valiză. Îl ajut pe cel care a intrat, luați loc, încântat, da? Unde mergeți? Și așa mai departe. Din a doua categorie. Și tocmai vreau și eu să citesc, să mă simt bine, să stau cu gândurile mele, o să mă țin ăsta de vorbă. Da, poftiți. Nu-l ajuns la bagaje, descoți repede cartea ca să înțeleagă, să te lase în pace. Ăsta e de-al nostru, ăsta e român. Al doilea. Stați că români sunt și din a treia. Ce unde mergeți? La cine, la rude sau turist? Da, și cu ce vă ocupați? Dacă ești medic sau avocat, faci cea mai mare greșeală să spui adevărul. Mai bine spui, nu contează. Păi să vă spun ce am pățit cu un avocat. Păi? Avocat? Păi să vezi ce am eu cu cumnatul meu pe foară de pământ, sau medic. Domnul doctor, să vedeți ce am aici.
Deci ăla te folosește, adică ia un consult gratuit până la Cluj s-a consultat și el și nevastă sa și soacra. Deci sunt toți cu consultul la zi. De ce? Te-a folosit. Nici nu se gândește că te deranjează și că poate vrei și tu să te gândești la ale tale sau ai o carte pe care vrei să o citești. Genul ăsta de oameni, sunt 3 categorii, spune Karen Horney. Unii se potrivesc unul cu altul, alții nu se potrivesc. Sau snobul, de pildă. Eu am făcut cu ani în urmă manualul pentru vânzători pentru Shell. Nu mai e pe piață, pot să zic. A ieșit de pe piața României. Și unul dintre tipuri, vă dau un exemplu, era snobul. Când intră un snob pe ușă, nu te apuci să-i spui, știți, ăsta e cel mai bun și eu folosesc. Un snob nu o să cumpere niciodată ce folosește vânzător. Vezi cum îi pui problema? Să-ți vând mai greu asta, pentru că numai oameni cu bani cumpără. Asta este un articol de lux, ăsta e nu știu ce. Îl cumpără. Pentru că ăsta corespunde cu imaginea lui de sine. Dar e foarte important. Vânzătorii, să știți, marile companii, toate au. Că Shell de-aia a vrut un manual. În ce an? Cred că era până în anul 2000, cred. 2000, în jur de, sau 2001-2002, în cel mai bun caz. Ok. Deci știți care e problema? Ei vreau un ghid adaptat la cultura românilor. Exact. De-aia au cerut. Pentru că pentru Germania, pentru Anglia aveau ei, dar nu pentru România. Deci tipurile de personalitate sunt foarte importante. Dacă facem parte din specii diferite, ca să zic așa, ne vom înțelege mai greu. Ce vrea să spuneți cu avocatul? Păi nu, că mă așteptam la o astfel de reacție, dar mi se pare interesant că cei mai mulți români nu sunt neapărat născuți în personalitatea asta un pic bine, hai, uite, ok, intră aici în compartiment. În alte culturi văd oamenii foarte disponibili. Dar cum să nu? Haideți că vă ajut. E o altfel de abordare și cred că este și o chestie care se educă, nu? Nu este doar o chestie cu care ne naștem. Nu suntem noi mai acri ca nație sau ca structură. Nu, dar suntem mai individualiști. Noi avem o slabă propensiune spre iubirea de semeni. Haideți să o spunem. Adică nu suntem tocmai poporul ăla, cum era aia cu românul care este dornic de oaspeți? Nu suntem chiar așa? Nu. Aia este un mit. Noi suntem ospitalieri într anumite zone ale țării, există o ospitalitate sinceră, onestă. În alte zone ale țării este o ospitalitate foarte interesată. Genul de oameni care știu că dacă se poartă bine, s-ar putea să merge pe ideea bine faci, bine găsești. Deci este un fel de schimb echivalent. Dacă eu îți fac bine, îmi faci și tu bine. Și nu știu, am și eu un copil care termină liceu, vrea să dea la o facultate, tu ești profesor la București sau ești șef nu știu unde, poate o să mă ajut cu un loc de muncă pentru fata mea. Foarte tranzacțional. Da. E o ospitalitate, o practicăm, e practică, corect. Cine o observă, dar cine o explică doar prin bunătate se înșeală. Este de multe ori o ospitalitate tranzacțională. Da? Dar, spre exemplu, în zona arabă, ospitalitatea este religioasă. Dacă bați la ușa oricărui musulman, o să-ți deschide și te pune la masă și îți dă și un pat. Am citit despre chestia asta, n-am testat-o, dar mi se pare foarte interesantă. Așa este și la evrei. Sunt încântați din antichitate. De pe vremea Bibliei și a misiunii lui Hristos pe pământ, Hristos spune la un moment dat, eu stau în fața ușii și bat. Cine aude glasul și deschide ușa, eu voi cina cu el și el cu mine. Cina, a mânca împreună, era o chestie de mare onoare, să te primesc în casa mea și să cinăm împreună, să spun o masă. Era ceva extraordinar. Deci, el asta vrea să spună, dacă m-ai primit în casa ta și am cinat împreună, m-ai primit în viața ta. Asta este sensul da, dar în vremurile noastre părem mult mai puțin disponibili să primim pe cineva nu doar în casă sau în viețile noastre. Da, sunt culturi în care există o rezervă față de străin, o rezervă, se numește xenofobie, chiar o teamă față de străini.
nu știm ce obiceiuri are, nu știm ce o vrea ăsta, cum gândește. Și există și culturi de-astea în care raza de încredere între oameni e foarte scurtă. Ajunge doar până la rudele de gradul 1 și vecini. Acolo și acolo, da? Și vecinii. Dacă îl cunosc bine, e vecinul meu sau e rudă cu mine, da, am încredere în el, iar el este sursă de obligații morale pentru mine. Trebuie să-l ajut, trebuie să fiu pe fază, dar altfel nu. Ori când Iisus este întrebat, cine este aproapele meu? Aproapele tău este orice semen al tău care e la nevoie. Deci ajută-ți aproapele, este o comandă, e un ordin dat de Dumnezeu copiilor lui, e semenul tău, e la nevoie, ajută-l. Poți să faci un bine și nu-l faci, e un păcat. Asta este morala creștină. Cei care nu au pătruns morala creștină, pentru că morala n-a fost difuzată de cine trebuia, da? Nici de biserică, nici de școală, nici de familie, în cazul ăsta să uite la tine ca la un străin. Și de ce ce e de-al meu? E neamul meu? E rudă cu mine? Ce faci? Dar îți ridică cineva statuie? E fratitul. Deci ai foarte des această reacție și mai ai și o zicală foarte urâtă care aparține poporului român, din păcate. Câinele moare de drum lung și prostul de grijă altuia. Deci, această detașare față de soarta unui semen de-al tău nu te interesează. Nu, vorba lui Dan Coe, n-a jucat pe partea mea. Era un banc pe vremuri când Dan Coe era un fundaș la echipa Rapid și juca și în echipa națională. Dar era mai cotonogar așa și mai dintr-o bucată. Și bancul spunea că s-a dus Naționala României în Portugalia, a jucat cu echipa Portugaliei și când s-au întors, l-au întrebat ziariștii și cum e cu Salazar. Salazar era un fel de Ceaușescu, dictatorul Portugaliei. Zice, și cum e acolo cu Salazar? Și nu știu, dom'le, că n-a jucat pe partea mea. De aici e vorba, n-a jucat pe partea mea sau sunt pentru generațiile mai tinere. Că îi vor auzi pe părinții lor. Ce mă, n-a jucat pe partea ta? Adică nu știi? Cât un autor de cărți, câte un actor, n-a jucat pe partea ta. Vine de la ponta asta cu Dan Coe. Deci, de-aia vă spun, personalitatea este importantă. Și vreau să vă spun un lucru. Să nu sperăm că îl schimbăm pe celălalt. Dacă vrem o comunicare, să ne schimbăm noi. Sau să ne ajustăm, să ne adaptăm la context. Da, asta înseamnă să te schimbi. Tu te poți schimba pe tine. Mai greu. E foarte greu să ne schimbăm. Da. Dar decât să schimbă celălalt, asta e o mare iluzie. E iluzia, auzi, mă mărit cu el, lasă-l. E băiat bun, are și calitatea, cu năravurile astea, lasă că îl schimb eu. Nu îl schimbi. Și te trezești peste 3 ani că divorțezi, că acum pragul statistic e 3 ani, nu mai e 7 ani. Și scade. Și scade tot mai mult, da. Deci asta este o problemă de comunicare pe care nu o poți rezolva decât încercând tu să te ajustezi la discuție, astfel încât să încerci să transmiți mesajul sau poate să afli ceva nou. Exact. Ai șanse să înveți. Da. Nu doar să-ți transmiți tu mai departe ideile tale. Da, ai șanse să te dezvolți. Ia mulează de puțin pe celălalt. Încearcă să îl înțelegi. Să înțelegi de ce spune el treaba asta. De ce ți-o spune ție? De ce ți-o spune tocmai acum? Ce experiență de viață are care îl face să afirme așa ceva, să creadă? E un personaj public în România care a declarat odată cu multă enfază așa în fața camerelor de luat vederi că el e convins că toți oamenii sunt de vânzare. Toți pot fi cumpărați. Nu diferă decât prețul. El n-a cunoscut om care să nu se lase cumpărat. Vorbeam cu soția mea și ziceam, săracul, l-am compătimit sincer atunci. Să-i seama, zic, ce orizont de viață a avut omul ăsta. Ăsta n-a cunoscut decât oameni care să lasă cumpărați. Și cumpărase, într-adevăr, cumpărase miniștri, i-a și băgat la pușcărie, cumpărase terenuri, cumpărase instituții întregi, pe bani. Și el credea că totul este cumpărabil. Între timp am aflat că s-ar fi convertit, tot spune că e credincios, se duce la biserică, are un duhovnic, foarte bine, Dumnezeu să fie cu el. Dar declarația asta că toți oamenii sunt, generalizezi dintre oamenii cunoscuți de tine, spui că toți sunt la fel, asta arată că viața lui n-a avut noroc de o viață în care să întâlnească oamenii adevărați.
Bine, norocul ni le mai și facem. Dacă cauți niște oameni care să poți să comunici cu adevărat, să afli ideile lor, să dai ideile tale, să se nască niște idei noi, nu? Acel N+1 de care mai poți. Da, de-aia vorbim în fața prietenilor noștri, ca să învățăm să caute. Pentru că de regulă nu-i căutăm, domnul Bobnici. Noi căutăm echo chamber, căutăm un loc unde să ne spunem ideile și să se întoarcă înapoi la noi cu aplauze. Bravo, exact. dar ce bine le zici. Căutăm locuri unde suntem înțeleși și acceptați și unde suntem confirmați. Simțim nevoia să fim confirmați. Simțim nevoia să ni se dea dreptate. Pe de o parte. Pe de altă parte, mulți dintre noi când comunicăm, mai ales în spațiu virtual, comunicăm mai degrabă emoțional, încercăm să transmitem din anonimitatea noastră, din spațiul nostru privat, să lansăm săgeți. Credeți că există comunicare reală pe internet, spre exemplu, prin zona de comentarii? Acum noi suntem binecuvântați că la zona de comentarii avem membri plătitori aici care vin, dacă o dată ce au și plătit, simt că merită, pentru că creează și o anumită tranzacție. Am plătit, deci încerc să scot ceva bun din chestia asta. De foarte multe ori însă observ lucrul ăsta că oricât de bine intenționat aș fi în a comunica anumite lucruri, se găsesc câțiva oameni care vin să răspundă la efortul de comunicare negativ. Din spatele unei tastaturi să-mi comunice mie un mesaj destul de belicos, să zicem. Acum, eu înțeleg că de cele mai multe ori nu am parte de o comunicare factuală sau a unei idei, ci mai degrabă o emoție acolo. Dar cum faceți să ajutăm pe oamenii care au tentația vreodată, poate sunt printre cei care se uită la noi, că atunci când comunică să obțină maximul posibil din comunicarea aia și nu doar să transfere niște umori prin tastatură. Ce bine ați sezizat. Așa e, oamenii ăștia nu comunică, se comunică. Ei se comunică pe ei. Și își comunică propriile lor prejudecăți, propriile lor frici, propriile lor frustrări și se aruncă ție. De ce? Profită. Păi ai folosit acolo un cuvânt cheie care le-a declanșat lor o chestie, un enter, care a pus în mișcare niște clipuri. Știți că noi avem, în clipurile noastre, vorbim despre tradițiile românești, aia cu tăiatul porcului în bătătură. Da. Avem comentarii de hate la discuția aia, fantastic de multe. Oamenii au perceput-o ca fiind noi o cultă globală care vor să-i lase fără porcul din bătătură. De ce nu-l pot tăia la abator? Păi nu, că venim noi să luăm tradițiile. Păi ce tradiție e să-l tai în noroi și să guițe săracul ca un animal? Știți ce varsă în sângele lui? Da, cortizol și adrenalină. Da. Și până o mâncăm noi, da. Fiindcă l-am îngrozit. Am băgat cuțitul în el. Deci sunt niște tradiții, oameni care idolatrizează tradiția și când au înțeles că sunt tradiții bune și tradiții rele. Tradiții bune să le preluăm, nimeni n-a zis să uităm că suntem români, nu trebuie să fii în oculta mondială ca să spui că există tradiții rele, pe care nu trebuie să le cărăm după noi știm asta. Ce facem însă? Cum îi ajutăm pe cei care au într-un astfel de moment? Eu am dat un exemplu, dar sunt foarte... Da, m-am dus pe exemplu în loc să ne întoarcem la tema principală. Scuze. Nu-i problemă. Și eu sunt foarte des tentat să mă justific. Dar cred că dacă noi credem că am spus ce trebuie, dacă am avea noi o putere să-i convingem pe oameni să abordeze lucrurile cu un pic mai multă detașare, cum ar trebui să o facă cineva care este pus în situația de a percepe un mesaj care nu-i convine? Ce facem când mesajul pe care îl primim nu ne este prietenos? A existat un filozof german foarte cunoscut la noi pentru că ni se vorbește despre el la liceu când e vorba de Eminescu, fiindcă a fost influențat de acest filozof german, Arthur Schopenhauer. Da. Schopenhauer are o carte care văd că a apărut în românește, să tot vinde, am găsit-o și prin Gara de Nord, la automatele de cărți, Arta de a avea mereu dreptate. Și acum le explică de unde vine treaba asta și cum sunt oameni care vor neapărat să aibă dreptate. Termină cartea spunând cam așa: cel care vrea să aibă mereu dreptate e un ticălos. De ce e ticălos? E un om imoral. De ce? Pentru că pe el, de fapt, nu-l interesează adevărul, nu-l interesează o soluție, să preface că îl interesează adevărul, ca ăla care vă dă dumneavoastră replică. Să preface că îl interesează soluția la o problemă. Păi îl interesează să aibă el dreptate. Altceva nu îl interesează, decât să se confirme pe el.
Are nevoie de confirmare, săracul. Și dacă nu-l confirmă învățătorul, profesorul, diploma, nu-l confirmă șeful la serviciu, nu-l confirmă nevastă sa, să se confirme singur. Și atunci vine și se comunică pe el și să preface că participă la dezbatere. El nu participă la dezbatere. Deci asta nu este comunicare, asta este o luptă. E o luptă pentru afirmarea lui. Și sunt oameni, eu am cunoscut astfel de oameni și la un moment dat le spui, zice, ai dreptate, ți-ai dat seama cu ce n-ai de-a face. Cum adică? Îmi dai dreptate? Da, îți dau dreptate. Nu spui așa ca să scapi de mine? Nu, domnule, ai dreptate, chiar ai dreptate. Bine, pleacă, după o oră telefon. Auzi? Și ar mai fi un argument. De ăștia nu scapi. Nu asta i-ați dat dreptate ca să scăpați. Bineînțeles. Pentru că mi-a dat seama că e un dialog al surzilor. N-avea să... Pentru că pe nu-l interesa adevărul. Interesa să-i să dea dreptate. Ani de zile mi-a luat să înțeleg chestia asta. Și nu. Și v-ați chinuit și v-ați supărat și v-ați făcut pentru că aveam sânge rău. Eu chiar credeam că îi fac un bine dacă îi spun că obsesia respectivului pentru acea conspirație este greșită. Că nu-l ajută la nimic. Stăm aici în fundul planetei, noi credem că suntem în buricul planetei. Da, așa, etnocentrismul așa este. Grădina Maicii Domnului care e în centrul Pământului și mai mult, aici a apărut civilizația umană. Clar, și romanii au furat de aici, toată lumea a furat de aici. Așa, și avem această iluzie că toată lumea vrea ceva și ok, da, după ce depășim un pic momentul ăsta, să ne ridicăm un pic în avion, să ne uităm un pic deasupra așa, că cea mai mare parte a grădinii Maicii Domnului este un pic pustie. Da. Nu suntem chiar noi stăpâni. Da. E greu să accepti că până la urmă cu toții suntem în vânt. Ideile noastre sunt perisabile, ceea ce comunicăm noi este aer. E greu să ne împăcăm cu ideea că nu suntem chiar atât de importanți pe cât credem. Pentru că asta înseamnă să renunți la trufie. Știți că trufia este cel mai mare păcat din perspectiva creștină? Și știți de ce? Că a fost înainte de păcatul originar. E trufia luciferică. Lucifer s-a despărțit de Dumnezeu și a vrut să fie în locul lui din trufie. Trufia este păcatul cel mai mare, asta spune și în Biblie. Deci noi suntem atât de... Da, vă spuneam la altă întâlnire că noi nu suntem evangelizați pe deplin, ca popor. Avem foarte mulți oameni trufași. Ăla care crede că în trafic, care crede că locul unde se duce el e mai important decât locul în care te duci tu. Că problema pe care o are el de rezolvat e mai urgentă decât a ta. Că timpul lui e mai important ca al tău. Că timpul tău e mai important ca al tău și îți taie calea și asta. Sau că un om într-o mașină este mai important decât un om pe jos. Sau unul pe jos. Sau într-o mașină mai scumpă e mai important decât unul într-o mașină mai ieftină. Asta înseamnă, de fapt, trufie declinată în foarte multe forme de manifestare. Dar e trufie. Asta se întâmplă și cu omul care vrea să aibă mereu dreptate. E o formă de trufie diabolică, să aibă dreptate. Și ce spune Nikita Sănescu într-o poezie? Zice, omul care are mereu dreptate, în dragoste, omul care are mereu dreptate e un om singur. Acum îi întreb pe cei care ne urmăresc, ce preferați? Să aveți dreptate sau să aveți un suflet lângă dumneavoastră? Să nu fiți singur. Pentru că până la urmă comunicarea e un act de iubire. E un act de iubire și de recunoaștere reciprocă. De aceea spun, poate am mai spus la episodul trecut, nu mai țin minte, primul act de civilizație a comunicării este contactul vizual și zâmbetul. Am mai vorbit despre asta, te văd. Te văd, tu mă vezi, ne recunoaștem între noi ca ființe umane. Asta înseamnă contractul ăla, pe iubire. Ne iubim, vrem amândoi același lucru și până putem comunica. Am înțeles așadar care sunt cele mai importante piedici în calea comunicării. Și cred că este un episod valoros. Nu aș vrea să lungim mai mult decât e cazul, că mai avem timp și de altele. De acord. Vă suntem recunoscători că v-ați făcut timp. Le mulțumim celor care s-au uitat și urmăriți-ne pe acest playlist aici pe canal și pentru alte episoade din acest masterclass de comunicare, introducere în comunicare, prin care încercăm să vă ajutăm atât cât putem să navigați prin lume, prin comunicare și să trăiți vieți mai împlinite, că până la urmă asta ne dorim, nu? Avem un pic de timp aici și să nu-l trăim singuri. Și prin comunicare s-ar putea să rezolvăm un pic din singurătate, din tristețe și din multe altele. Încă o dată mulțumim domnului profesor Borțu. Cu multă plăcere. Vă mulțumesc și vouă. Dați un like acestui clip,
dați un share unui prieten care poate nu a devenit încă membru și poate ar beneficia dacă l-ar vedea. Și până data viitoare, să vă fie numai bine. Gadgetul acesta mic te poate ajuta să alimentezi mai multe dispozitive în același timp și nici măcar nu ai nevoie de un computer sau un laptop la care să-l conectezi. Poți să alegi 4 dispozitive pe USB-A și chiar unul cu mufă USB-C. Se alimentează direct la priză și poți să-l ții pe masă și să nu fie nevoie să ții computerul sau laptopul pornit. Se numește Brennenstuhl Estilo USB Multicharger și îl găsești pe gb.ro alături de multe alte produse pe care le-am testat și le recomandăm cu cea mai mare căldură.